an jumătate, aproape doi. De când are contractul, ia uite pe rog. Nu. Cine? Aia asta, aici de mult. Mă cheamă Stoica Maria. Stoica? Aia stă de... Înainte de revoluție. Panciu Maria, Panciu Laura. Adi, hai să începem cu urbanismul, că îmi bate multe și după aia cu... Nu, stați așa puțin că... Păi de urbanistin ea. E o vânzare de casă și nu pot să-i vând. Stați așa numai eu. Dar fii atent. Trebuie suplimentată ordinea de zi cu două luni. Nu știu, eu vă spun. Cu ce? Dacă sunteți de acord, bine, dacă nu... Se suplimentează ordinea de zi. Să vedem dacă sunt de acord. Școala, când s-o suplimentăm acum? Da. Păi și ieri ce ați făcut? Păi de unde să știu eu? Alaltă, de unde să știu eu? Eu ieri am primit-o asta. Când deja ordinea de zi făcută. Adică, hai că mâine e târziu, azi de ultima. Dacă nu sunteți de acord, n-am nimic în bărână. Spune-mi, școala. Școala le trebuie desemnați membrii Consiliului de Administrație. Tura trecută. I-a desemnat în prima ședință. Doi. Doi. Și Cristina și doi. I-a desemnat în prima ședință. Doi. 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 Trebuie trei. Trei. Bine. Pentru că domnul... Domnul Georgiev, după trei. Georgiev n-a întrunit voturile. Pentru că erau între două persoane, erau doi. Așa era. Trei. Aveți adresă, uite aici. Să fie trei, nu? Da. Trei reprezentanți ai Consiliului Local pentru constituirea noului Consiliu de Administrație. Păi nu notați-l pe domnul Georgiev, că el o candidat. Da, îl pune pe Georgiev, da? Deci se suprimează. Dar stai un pic. Deci se suplimentează cu punctul ăsta? Consiliul de Administrație, completarea Consiliului de Administrație? Aveți scris, uite acolo. Se suplimentează o zine de zi? Nu, mai știu ăsta acolo. Completarea Consiliului de Administrație. Pe urmă... Scoaterea posturilor la concurs. Am fost el la prefectură. Deci nu avem de unde să știu. Dar și mai nou, ei au zis că nu a fost așa ceva, dar acum trebuie HL pentru scoaterea posturilor la concurs de secontabil și secretar. Ca să le dau drumul. Atât e suficient? A? E suficient? Păi, voi trebuie să aprobați scoaterea posturilor la concurs. Concursul de secretar îl organizează ANFP-ul la București. Deci cel de contabil îl organizăm noi. Și dacă vreți ce criterii veți, numai unul este esențial. Să aibă vechime de specialitate 9 ani contabilitate. Vechime de specialitate, asta înseamnă 9 ani în contabilitate bugetară. Cine spune? Mai cine a pus criteriul ăsta? Legea. Da? Legea. Legea funcționarului public. Pentru că noi, cu școala, este făcut de consilier superior, adică inspector superior, după cum a venit Mureșan, de acolo. Și la postul ăla trebuie 9 ani vechime în specialitatea studiilor. 9 ani. Deci asta vă spun. Pentru că noi îl organizăm și nu o să vine de la ANFP și spune, domnule, că stați puțin, voi n-ați respectat criteriile și îl anulează. Voi l-ați făcut, voi nu l-ați făcut. Eu l-am făcut. Deci cu ăsta, sunteți de acord să se suplimenteze? Da. Și cu punctul ăsta. Se suplimentează. Toate acostele la concurs, contabil și nu știu ce. Avem aici... Și ultima o las. Ne-a trimis astăzi un fapt, eu ăsta zic să-l discutăm când vine și primarul act constitutiv, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, Zurobara. Ce copor? Să vină primarul. O sunat de la cabinetul deputatului Cătălin Tiuh, că eu n-am avut-o pe asta, mi-o dat-o acum. Uite, acum este înregistrată. Și mă sunat și roagă să punem pe ordinea de zi. Zurobara, să punem Zurobara. Zuro. E ceva de numele istorică. Zurobara, da. Nu știu. Așa? E ceva de puțin, dar o punem și pe asta și o discutăm cu mine primarul, că dacă tot suplimentă. Și, da, avem cererea domnului părinte de la Udvin, unde roagă să se aprobe suma de 60.000 de lei necesare executării lucrărilor de reparații exterioare la biserica noastră din Udvin și au aici deviz de lucrări. Dacă sunteți de acord să punem pe ordinea de zi, dacă, ca să știe domn părinte, stă sau nu stă? Da, o punem. Da.
Da, dar aducem și bugetul, că pubul nu-i pub, dar bugetul n-am de unde să-ți aduc bugetul, îi dau la primărie. Îi dau la dana în primărie? A? Și îmi dați numărul ei sau sunați-o care m-a care aveți numărul ei, să-mi aduc bugetul. Trebuie să vedem și la buget. Da, doamna zi. Avem ceva cu bugetul în... Și așa ca informare numai. Ia. Că să vă spun eu cât de fericită sunt. Când vine auditul, se vede pe tine cât ești de fericit. Da. Da. Când vine auditul, vine pe taxe și impozite, eu îți prezent moți în frunte, ani de zile. Acum, auditul se declanșează, zice așa. Mi-mi convine asigurarea cadrului organizatoric adecvat resurselor umane, organizarea recrutării personalului la nivelul unității, entității, evaluarea respectării prevederilor legale privind stabilirea și acordarea drepturilor personalului, contabilitatea cheltuielilor de personal. E, ghiciți, bă, cine se ocupă iară? Și nu mai știu la vizere, ce... Eu, că se vedea! Eu crezut că scadă, tot eu sunt mulți în frunte. Asta v-am citit-o vouă, bă, așa spre informare. Că sunteți în buget. Fericit, așa e? Asta este de informare, că o să vină misiunea de audit. Da. Ce acum? Organigram. Vine Dana? Doamna Dana. Doamna Dana. Bă, ce și o mai fost ieri o persoană, ieri mi-a zis, adică nu mie, a zis cuiva să trece domnul. Numele. Numele, dar domnul. Păi, pentru mie dacă scrie ești, tot doamnă sunt domnul. Cine nu a semnat data trecută? Domnul Matiș a sunat că nu poate veni, are o problemă. Eu, cine la mai multe probleme. Da. Eu n-am semnat data trecută. Și Adrina? 8, 9, eu n-am semnat. 10, 11 suntem, nu? Domnul George, n-am semnat. 11, da. Da. Mă, 11 suntem. De carta 11 din față. Da, 11, Alex. 11. Da. Cei nu sunt, înțeles că sunt... Cocieți? Îți lipsește cine? Rada, Matiș? Da, Rada de ce nu vine? Iliana și... Magazin. Alex. Proprietarul sau proprietarul? Proprietarul, e vânzător. Două, trei. Pe ce pentru chestiile de patrimoniu. Sunt. Avem? Suntem 11. Avem. Că suntem 11. Că trebuie 10. Așa. Închisă. O să bun. Și eu nu spune nici cineva. Greșit. Și aș vrea să mă înțelegeți un lucru. Atâta legislație cât știți voi, atâta știu și eu. Cu ce se găsați? Nu știu, doamnă. Însă eu chiar trebuie să citesc, chiar trebuie. Hotărârile de Consiliu se emit în 10 zile. După aia trebuie să mai stea la prefectură, ca nu cumva să fie vreuna să ne propună spre revocare sau să ne atace. Dacă contencios nu se întâmplă nimic, avem măsură de aici și care vedea. Aici nu e deci. Crezi că numai aia și când nu ai emis tu o hotărâre, uite, te rog să stai cu mine la hotărâre. Nu, atâta, ăsta e termenul. Nu, nu. Ăsta e termenul. Ăsta e termenul legal. Da. Legal. Nici. În care o puteți să minte. Nici. Secret, care era de meserie, ne face mai repede, să știți. Pentru că acolo trebuie să cauți cadrul legislativ, nu ca așa, știi, văzând articolul 215 de la ABC, se emite hotărârea. Nu, te va repăcea mai repede, că era la așa hotărâre tot timpul. Nu mai taci odată. Deci eu mă strădui pe cuvântul meu ca să meargă și să nu fac eu o greșeală sau o prostie și să nu facem nici voi împreună cu mine. Deci, deci chiar, să nu ne grăbim. Noi am votat. Chiar nu doresc nici voi, cer, măcar pe perioada că sunt eu. Nici voi și nici eu. Care era fiecare de spune de ce face. Păi atunci o să fie nasol. Ce? Dacă fiecare, o să vedeți voi la Curtea de Conturi, dacă fiecare răspunde pentru ce face. Ia zi, domnul viceprimar. Ce? Nu, ăsta. Ex, viceprimarul, uitați să spun un cuvânt, ex. Zi, vă doresc succes.
Vă doresc succes în nouă mandat. Deci nu e așa... Eu n-am terminat nici acum încă. Da. Și ce-i cu asta? Mai aveam un lucru, gherieră. Da, asta Ștrango, a avut cerere la voi. Sunt un buget, 950 de mii și o cea fundamentare pe fiecare în parte. Deci pentru biserică avem suma de 100 mii. Da. Cât avem? 100 mii. 100 avem 100 mii. Pentru vin avem 100. Și cererea aia pentru curățenie. Pentru printr-un costalul vin avem 20 de mii. Ortodox Simihaia German 50 de mii. Și Ortodox Simihaia Român avem 85 de mii. Ia, ți-am zis. Ăsta ți folosești, nu planul. Ăsta e bugetul. Perfect, dar am știut de. Cine n-a știut? Ce? Eu n-am știut. Foarte rău. E foarte rău. Dar omul învață, care e problema? Ce vă băgat doamna așa? Bă, dacă el mie îmi zice, da, cine, doamna secretară, frumos. Doamna secretară, eu dacă vreau să întreb de lege cu cineva în primăria asta, pe cine pot? Cadrul legal trebuie să-l știe fiecare, nimeni, să nu vă așteptați că două secretare să vă spună cadrul legal. Să facem. Toți consilierii... Păi nu, dar voi face și el semnează de legalitate. Ce tot îmi dați asta mie, nu e a mea? Ce asta? Păi nu știu ce caută la mine. Dar de ce ai luat-o? Păi aici a fost, în mapa mea. Păi nu știu. Știu. Mulțumim. Ai și bine. Bun. Start. Emile. Da. Și ești tu punctul tău. Așa, Emile. Emil, da, ce pot să zic cu tine? Culte, hai suma totală, știi, că ai 255, ce ai de parcat în capsulul 67. Și la fiecare, și la fiecare, la fiecare, există de parcat. Lasă că scot tot, ăsta bugetul de parcat. Aveți tot la alte parcat, cu de ani. Eu l-am undeva, dar nu știu. Mă zici ce-i frumos, nu mă trebuie să arătăm atenție, să nu fie greșit. Rog pe doamna să ne facă cum pleci, știi? Uite în capul acolo. Da, domnule, nu ce trebuie. Nu, nu pot să vin din câte am înțeles și dacă și nu. Nu. Pentru că am oblicul domn părinte, să faci un cer. Aici am aici, din alunează să nu mă întrebă. Nu mă întrebă. Nu mă întrebă. Nu mă întrebă. Nu mă de discutare, de discutare, de discutare, da? A doua, ce nu poți să faci? A treia? Dar mi s-a spus că vrem o problemă. Să te rog să mă împlăz, dar nu mai trebuie. Eliberez alte trei probleme să-ți spică. Cafea vreți? Avem acolo cafea. Vreți să-ți zâmbiți? Camera merge? Merge și mai tare, cred că ne depășește. Deci atunci, dăm drumul la asta. Și punctul 4 este cererea domnului părinte, care unde e? La mine, la mine, doamna secretară. Tocmai comisia economică a dat avizat favorabil. Ce te rog frumos. Poftiți, vă rog, ce te alege cu ordine? Mulțumesc frumos. Pune-l la vă. Nu poate că nu se înălțesc toată horologia. Mi-a fost. Mai vină. Să plătesc. Da. A
Și acum se supune la vot suplimentarea ordinei de zi. La global. Ce? Se aprobă suplimentarea ordinei de zi cu cele patru puncte? Da. Adică da. Consiliu, concursuri, robarea aia și... Astăzi e înregistrată. Pentru că ea mai are o cerere, dar a revenit la ea printr-una, că acolo are 300 de metri și aici... Steango? Eu luau Câmpianu, nu eu ajuns la Câmpianu. Poți să faci acum în timpul? Atâi eu mai rămas la Steango, 200 metri? 100. 100. Dacă mai era doar nu merg de 100. Azi eu de la Câmpianu, că are scurgerea în canal. Nu, nu era până în timpul. Nu am văzut că e o lipsă, nu e suprafață. Da, nu, se lua de la acum. E luată partea noastră de la mică, dar nu e partea asta. Așa e? Și acum începem cu ce vreți. Nu, hai să începem cu domnul Lider, să funcționăm la... Auzi, și cu țeava aia în care l-a luat în teamă. Cu scurgere. Comisia economică, că acum nu mă... Aviz favorabil din divizorii conform bugetului, atestă cu prinsă suma de 100.000 lei. Stați așa. M-a întrebat doamna Nina. Dar eu trebuie să-ți mașină de scris. Într-o dată, vă foarte. Scrieți. Mi-am luat mai mult vorbit. Greșit. Că pe urmă, știți? Apropo, de George Magda. Vă aduceți aminte ce s-a hotărât? Da, eu mă duc în instanță, nu-i problemă, altceva. Ce s-a hotărât? Și mașina. Pe ce s-a hotărât? Păi s-a hotărât să se emită... Și să se revină la... Așa? Da. Da, voi ați zis prin HL? Nu, să vină ăsta? N-a spus nimeni prin HL, a spus printr-o măsurătoare de pe topometristul. Da, a cerut topometristul. Exact, asta. Adică George n-a înțeles, o zis ce? Lui s-a spus că trebuie să se emită HL cu rectificare. N-a înțeles. Uite, George, uite ce scrie aici. Și eu chiar nu scriu proasta. Dacă va trebui după aia, că orice modificare, e bine că te faci da, scrie da, da, după da, ce face topometrii să facă măsurătoarea, nu se scoate. S-a făcut măsurătoarea. Gealaltă e până azi. Adia e tot interesul să te grăbești. Păi și mă grăbesc și eu, că altfel... Tu faci. Niște chiftele, cineva, ce-ți oferă? Tu faci. Atât bine. Zice, Florin, mie semnează lumea, că pe care ești mai un pas mai aproape de Popa Șapte. Așa. Eu de asta eu la retim, să nu fiu departe. Cu ce comisii începem, prima dată? Am început cu economica, doamna. Da. Dar chiar suntem așa mici.